Bună, fetelor! Astăzi vreau să vă arăt ultimile produse cumpărate de la Yves Rocher. Cred că sunt două comenzi plasate, însă au fost comenzi din ultimul timp, 2 luni, nu știu de când le am aici. Și am zis să vi le arăt pentru că sunt chestii care vreau să le încerc. Și cel mai tare vreau să încerc acest șampon care zice că nu ar face spumă și zice că este pentru toate tipurile de păr și da, are 200 de ml, așa arată șamponul și abia aștept să-l folosesc să văd cum este. Nu are coloranți, fără parabeni, deci da, am să văd cum este și acesta a fost primul produs care l-am cumpărat. Bineînțeles, mi-am cumpărat și șampoanele mele preferate și sunt acestea antimătreață. Filmez astăzi ziua, însă nu știu de ce se vede foarte nașpa și am aprins și lumina pentru că afară este foarte înourat, plouă, e foarte urâtă vremea și nu se vedea bine, așa că am aprins și lumina, sper să mă puteți vedea mai bine acum. Și de acum mi-am cumpărat și șampoanele. Tot timpul eu le cumpăr la oferta aceea de cumperi unul și primești al doilea gratuit și șamponul mi este undeva la 3 euro la acea ofertă. Ce mai mi-am cumpărat așa? Chestii care vreau să le încerc și este vorba despre această cremă pentru curățarea tenului, că nu-mi așa, este o cremă din gama Rich Cream. Este pentru curățarea tenului, ca și un gel de curățare. În contact cu apa se transformă, ca să zic așa, într-un ulei, din câte am înțeles, și îți elimină foarte bine tot machiajul, îți curăță foarte bine tenul. Se poate folosi atât pentru ochi, cât și pentru buze. Deci, da, am mare așteptări la acest produs și din acel motiv l-am și cumpărat. Are 125 de ml. Este micuț, însă, da, vreau să văd cum este. Prețurile lor, v-am spus, șamponul care acesta este 3 euro. Acestea două am dat 6 euro pe ele. Această cremă pentru curățarea tenului cred că e undeva la 90 euro costă. Ce am mai luat? A fost și la ofertă acest gel de duș de 100 de ml, care zice că este un gel de duș concentrat. Zice că această cantitate de 100 de ml nu este suficientă pentru 40 de spălări. Nu știu, e un pic cam ciudat ce spun ei, însă am să văd. De mirosit, miroase foarte bine. Eu l-am luat pe acesta cu mango. Știți că mango îmi place foarte mult. Și l-am luat pe acesta, așa că am să văd cum este. Într-adevăr, se vede că este o textură destul de densă și gelatinoasă. Nu știu dacă e bine spus acel cuvânt, însă așa mi se pare, așa ca și gelatină. Mi se pare mie gel de duș, dacă observați și voi. Dar am să-l probez și am să văd cum este. Am cumpărat și produse de la reducere pentru că eu primesc e-mail de la ei cu diferite oferte și au o zonă tot timpul pe pagina lor web de oferte la reducere, produse la reducere, produse care sunt din ediții limitate sau produse care, ce știu eu, le pun ei pentru diferite chestii la reducere. Unele dintre ele erau acest gel de duș la 200, acesta, am uitat să vă spun prețul la acesta, dar sincer nu mai știu, cred că a fost 4 euro. Acesta și are 100 de ml, destul de scump și din acel motiv nu l-am cumpărat și înainte. 3 sau 4 euro a fost prețul la el. Și acest gel de duș
cu piersică și rozmarin de la 400 de ml. Acesta a fost 2 euro și un pic, deci vă dați seama că are un preț destul de bun și la o asemenea cantitate mi-a ieșit destul de bine la preț. Și tot din aceeași gamă mi-am cumpărat și acest body mist pentru corp. Așa arată și este un miros foarte, foarte fresh. Pur și simplu potrivit pentru acest sezon de cald acum când vine. Este foarte fain. L-am și folosit deja de 2 ori și mi-a plăcut. Tot așa, la ofertă a fost acest gel de duș, care am și parfumelul de la el. Are 200 de ml, se numește Pop Exotic și acesta cred că a fost 1,50 euro sau 1,70 euro, ceva de genul acesta. Din gama pentru ediția limitată de iarnă care o pun ei, mi-am cumpărat exfoliantul de corp, nu știu de ce, dar eu mi-am cerut câteva produse din gama lor în iarnă, când a apărut, și multe dintre produse care le-am cerut nu mi-au venit pentru că ziceau că nu mai erau disponibile. Și acum majoritatea erau la reducere. Nu știu de ce, dar da, mă bucur acest lucru pentru că așa le cumpăr mai ieftine. Eu mi-am cumpărat, este închis, este sigilat. Eu mi-am cumpărat exfoliantul acesta de corp. Chiar am nevoie de exfoliant de corp, sunt în pană de exfoliant de corp. Momentan folosesc unul de la Queshy și unul de la The Body Shop, care este pe terminate. Și mi-am cumpărat acesta de la Yves Rocher. Așa arată. Are 150 de mililitri. Și ce mai mi-am luat? Știu că am foarte multe creme, însă n-am putut să rezist. Acesta avea 2-3 euro și este acesta cu vanilie albă, tot așa de la Yves Rocher din ediția de sărbători, și este untul de corp. A trebuit să mi-l cumpăr. Știu că am foarte multe creme, însă n-am putut să rezist, n-am putut și erau mult mai multe chestii, tot așa la ofertă. Și m-am abținut și stă tot gândul acolo. Sunt obsedată de produse, dar da, asta este. Și l-am cumpărat și pe acesta. Și acum trecem la ce cadouri am primit eu în aceste 2 comenzi. În primul rând am primit monstre. Am primit aceste 3 monstre, cu toate sunt creme pentru ten din diferite game. Așa. Din gama aceasta cu maracuia am primit un gel de duș de 50 de ml, care deja trebuie să vină altul pentru că mi-am cerut întreaga gamă. Îmi place atât de mult această gamă, e genială. Vai, ce bine miroase, este super, super faină. Dacă n-ați încercat-o, eu vă sugerez să o faceți. Miroase demențial de bine și abia aștept să vină produsele. Am să vi le arăt dacă e într-un alt unboxing sau într-un alt haul, nu știu, văd eu. Ce am mai primit de la ei? Un portfar. Să desfac, încă nu am desfăcut. Arată astfel. Și este foarte, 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 foarte fain. Îmi place foarte mult. Și cred că majoritatea portfarurile mele sunt de la Yves Rocher. Uitați cât de încăpător este. Și mai are și un buzănărel aici, care puteți și aici la fel să puneți chestii. Arată super bine acest portfar, mie chiar îmi place, este încăpător, este mare. Și am mai primit încă unul, și anume acesta, și acesta îmi place foarte mult. Și acesta este încăpător, acesta îmi place că vine și cu 2 tortițe. Și la fel și acesta este foarte încăpător. Am să vă arăt. Uitați. Este foarte, foarte încăpător, foarte mare. Deci, genial, genial. Mai ales dacă vreți să mergeți în călătorii,
să știți că porfardurile care le primiți de la Yves Rocher sunt potrivite pentru acest lucru. Am mai primit și această cutiuță din metal, așa arată. Și este goală. Are acolo ceva chestie de genul acesta care am să o arunc. Însă așa arată cutiuța. Eu am de gând ca în aceasta să-mi pun pufurile, nu știu cum spune la asta de păr, nu vine acum, sau să fie cutiuța mea unde îmi strâng bănuți, pentru că eu mai am astfel de cutiuțe unde îmi strâng bănuții pentru diferite chestii. Și ultimul cadou, după cum vedeți, am primit câteva cadouri, este această cutiuță în care vine o oglindă. Și este o oglindă cu picioruș. Uitați. Arată astfel. Și se rotește. Oglinda îmi place foarte mult. Am să o folosesc pentru când îmi fac machiajul. Chiar aveam nevoie de una pentru că chiar nu am. Și mă bucur că am primit-o pe aceasta de la Yves Rocher. Arată chiar foarte, foarte fain. Și da, acestea au fost produsele. Sper că v-a plăcut. Dacă este așa, să-mi dați un like. Să vă abonați la acest canal în caz că nu am făcut-o. Mă scuzați, părul îmi stă în toate părțile. N-am altceva ce să-i fac. Însă da, nu-l băgați în seamă. Voi treceți peste. Lăsați-mi în comentarii ce produse ați mai încercat și voi de la Yves Rocher, ce îmi recomandați, ce ați încercat din ce v-am arătat eu și vă place foarte mult. Și da, chestii de genul și noi ne vedem data viitoare. V-am pupat! Ciao, ciao!